Cosmin. Cosmin. Ține Crisescu să ne vedem la 16-a ediție Primăvara Românilor din București. Joachim Maria Gheorghe. Șmirhiu George Stărcu și vă Hărăstusescu că viniți și umplumați sala lui Ceafăru. Prota oară voi zvădzăc care i-a întâmplat este spectacol. Oglinda magică, cofetăria Paradis, restaurant Garlic și Tachetoșa. Le Hărăstusim că sunt ca fianii noi. Tutti buni și mșet. Lipsește să curhim. Anla Iusum, noi vă permitem și șterea ți-o avem. Vă vedeți că te-mi permitem șat, ca să vedeți cum am multă cunoștere din rămânanii. Ama, ție-ți șterea. Ișterea e de ca fi un alțiva. Poate bulavearea, școlia, taifa, hoara. Și mai multe vă văzățem după ție să ascultăm prota oară pe scena Primăvara Armănilor din București, pe Paul Mila, care vine maxus de Constanța, e este un spectacol. Tinoiază Paul Mila de adu cu parea Ianina. Nossa.
să nu-ți fie steale. Departe, aș ști cum o te
Haristo Pareia Ianina. Protul primit este primit la nostru, a armâilor. Tu istoria armâilor, istoria noastră, că bănii vă dăm din cartea a Alexandru Gica, Armânii, Figures and Facts. Toraș vâră 2000 de ani, a purhia amintarea armâilor, tu peninsula Balcanii, tu Pitlu, tu Gramose, de a învârliga de Via Ignatia, calea mare cum închițeau armâni. Tu Macedonii, Ibir, Tesalia și peste toate lucrurile amintate acolo de amirălia armânească. Un om care a dar multe din noi, de fară, chiar mânami, care duce mai largul adețli și cânticul armânescu, este Flori Costea. Și voi îți dăm păgilitia.
Aristof Florin. Armăsii armănești sunt nucumate de cultura armânească. La noi la armăi, straniili, armănești sunt din najma mari simasii când o zbrâm de identitatea armânească și de valorile noastre. La primăvera armăilor, ducem largo adețli și ne alexim trustainile noastre de Sfântul Checaliu Mai. Tuieta diază, avem mare perifani să ascultem migdani, strainile noastre armânești și cu mare perifană ne alexim la nunță și la pătăgiuni. Așa cum îi vedeți aua azi, minihiva al treilea bărnu care poartă strainea de strămaia. Dinoiază Răzvan Grosu de adun cu Parea Tivistera. Gine. Ai de la ție de da mea Ai de la ție de da mea Departe ne scotea Departe ne scotea Ai din amor mă abrață Să-i te joacă-le acum știa Să-i te joacă-le acum știa Ai din altii partii plăci da mea Ai de la de partii da mea Dorul a meu le-ți-l părinte Fratele ca și un șat Domnițane mare Sportul mâinea tare Domnițane mare Sportul mâinea tare
raiu, domnizale mare, sportul mâinea tale, păi domnizale mare, sportul mâinea tale. Haristo Parea Pilistera. Arăzlea noastră, strailii, cânticul și jocul armonescu, pe lângă tu talentii, poezie, teatru, filmul, sunt ișterea noastră armonească. Știa să vă svinduim, ta să dăm mai largul, de tumbârnu, tu alant. Armă îmbănează azi și din noi țănii să ducem mai largul armoname. Din noi azi, cu piesa de teatru La Iatru, Nicola Fudulea, adaptat de tinerii Georgia Bajdechi și Alexa Vrositu, de Adur cu Sorin Godi și Chirața Gheorghe. Am mai spitat. Nu s-ardi! Nu eu și ulânge, domn doctor, ia asta. De ce? Eu știu că ești bolnav. Dar dacă ești și mult, nu știu de ce vine un medic în Păi nu eu și ulânge, domn doctor, ia asta. Să am iertare, cum puteam să știu bine că ea care și adică grenda copiii, ea știu vânzita, știe mii, care i-au știu erau tunări, și sănătos. Marmân hiatră, ținu-ți așa. Cine smiert să ca zbură eu, că zici că și uma bun tu mă vezi. More, nu mi-a dipa și azi varna. Nu chesti să...
Însă ca tot merge, este cam africoasă. Eu să aibă hăbarii să zburască cu neatul. Mi-e simțimint. Marmă în hiatre, ohle de cinținișorare cicioare mici. Dar s-ar noaptea și mă proști să-și masă știi cât ar pare mâncăm tu udă luațel de așteptare de la gară. A scăpăm produl tren, că de-a din piste ună zurlă de casieră, din vetin era de căvgăl. Mare lucru că nu mâncăși pârjină. Când udea de gimgic luna în parte, și musiră toți că tăia. Eu și deam ninga ușă. În dreptul ți zic, tora, protai n-ai cu trendul. Când o intrăm iar mea tu udă, mi-a întrebă. Luași bilete grendă? Ți-ți înstiți, mas nu cadă? Tiță-vă n-ai hăbare, și cât te dai mari, pierdu alocul eu și dai. Când o ajuns și la geami, m-a multă lume căpta bilete. Cu mâinile un pe salantul, etini sanciupul. 2 bilete pentru mocani, 4 bilete pentru mocani, 2 bilete pentru machidon, căpta eu când îmi vine Arada. Nu avem așa ceva, nu cunosc gara asta. Păi cum, tibucani aveți, dar noi nu? Dacă ar avea din pe un căvgă, eu nu mi-a lăsat până tahina. Când o ia, șeful de gară, ghinică, vinică, va să scăpam și aia tu tren. Alcătul limba și da puțin inimă, te pune mâna. Toate sunt. Ia zi de-am noi doar 2 minute, se arităm la mine mai bine să... Da. Eu? Fă din coa, știți, doar ea. E, Ia da. puțin la studia. Când a ținut mi doar iatre. Ești, Nicola. Știi doar. E să știi. Dar și un pusica. Am ascris în capă. Doar că se caută ea. Am ascris doar băricul, acolo minim. Auză, mă treață să zic că hidea noastră să tine, nu mi treață mine la mușalantul, că eu nu mi muteaua până nu mi-a dat de bună. Alăi! Lui mi-a dus așa de mic nebunișinesc mine dinaintea lui? Dumnezare! Scridea noastră, ar mult. Da. Nu. Ce mână rație ai? Mi-e gândi. Ma seara ia trupând de la ușă mai gata în puterea. Ei, nu. Tahinaia trei, nica tu doagă. Dezea-te de la mâini, furniți, făcătă bilingiță. Îmi de-acolo de pe bilingiță, ca tiri, salină pe brață. Îmi de-acolo de pe brață, smută cu păltări, mi-am cărpusesc cu ștrecle de păltări, dar cu aia mi-a cață șmesea, sub acul loc șmesea, dar cu aia șturitul, a stăituri, șmesea, dar cu aia mi-a căpături, duceți tu la cu aia că șerpi, mi-a lagă și mi mușcă. Inima mea că ești și era o zic că la inimă nu-i migoare de la nus. Noi când ea trebuie și crață taxirată. Eram bună doi cu apă. Și când mi se zim acasă cu apă cea încărcată, agățară caii de băgară pui. Mea care așa spinisi el, mea care a luat vila, mea care a dea de piei ca azurul, mea care a luat prăv de năsușie pe scăpul mea eu analtă pe ea în gând și au luat scadă acolo scadă. Tu știi? Cu te este care a dat din acasă și un cap ai jet, Dabi s-a învățat de tot în casa cu mine și fie descris. Mi-e și mi-e dat de pagi, și mi-e dat de pagi. Ai silețită, domn doctor, păi să vă mai da o bună? Ia.
Așa. Widzisz, bărbate, cum vă nădea cu rețeta de aia e câțanca? Eu știu ce au juiat, nu vicești? Tu mă aveai niște direcții, lumea asta e can. Iar tu luptă din dimensă, avea, dar zbura cu tine, s-a trezit ca în Vărloanda cu fiul. Bună ziua! Cât face rețeta asta? Lele! Nu, că n-avem paradește, nu. Nu puteți mai tăia să bagi rețeta asta? Hai, Nica! Hai, tetă! Uite-te ei! O năsută și-ar putea să ții. Nica! Simțilei. Muito bine! Hai, lasă și! Bine! Le lipsești cam apune? E! Aristo. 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 Ia ține. Cum te ducești, Tora? Tora... Cam bună. Da? Ți s-a încheamă și alții de aici, oamenii am zis, tu ia lungarea cu mâna. Ia, ți-am vrut să știu, Alex, ți-tu și tu oameni. Ipohondrit, e. Ce lângoare este? N-am auzit. Ne-ai auzit? Dipa Guditehi. Răstusel Multi, Sorin Godi, Chirața Gheorghe, Alex Avrositu și Georgia Baștechi. William Martin Leche ne-a lăsat un pirbit, eu ne-a spune cum era un oară oaspe la un vizir, când o vine rămiscând să celnița armâni, dar să spăltească piteilul și alte actări. Vizirul i-a spus ațilui, ți-avea dusă hăbarea, să-l zică armânilor, s-intră mași câpia lor. Omul îl zise armânilor zbor la vizirului, mai când o avziră șciuciurară, surmi psiră și pitricura vizirului mintea lor. Noi hiptuți ună, hiptuți isa. Šata Karasalina Tora pe scenă, o vițum protaoară la 13 înghismai. Ea este iatriță și sfârșește daima cu cânticul armonescu.
Protaoară la Primăvera Armeilor din București, Ana Maria Cutova. Mea
Aristoana Cutova. Ca să înveghem patrimoniul armănescu, lipsește să avem mangetan, sunt chiar folclorul armănescu. Iar adun cu noi Nicu Zâlca. Un nume găsesc cu Siniara de Bun, primăvara armăilor.
Veniți livru de la cor, s-a dus amintit când adunam. Țățeam că doi noi bani loc, la disfărțarii lumindu-iam. Veniți livru de la cor, s-a dus amintit când adunam. Țățeam că doi noi bani loc, la disfărțarii lumindu-iam. Te-așteptai, mă viniși, te-așteptai, mă gășiși. Te-așteptai, ne-am zi s-a dus privarea. Te-așteptai, mă viniși, te-așteptai, mă gășiși. Nu știam că pe viitor nu vrea zioara. Că tine îmi zici, eu nu știu la emoțiva să da. Că eu și noaptea mi-minduiesc, îi trembu la eloa meu amar. Ora mea că tine îmi zici, eu nu știu la emoțiva să da. Că eu și noaptea mi-minduiesc, îi trembu la eloa meu amar. Te-așteptai, mă viniși, te-așteptai, mă greșești. Te-așteptai, într-o ție s-a dus privarea. Te-așteptai, mă viniși, te-așteptai, mă gășiși. Nu știam că viitor cum vrea zioara. Hai să motul, cuvinte de japoară. Ariston Nicuzelca. Cora, vrem să vă țățem două istorii din șata hoara armânească a Minciu. Greții zic Mețovo, din Gârții. Hoara adrată taha tuietinizații 11, ma numai Mețovo al înceaște tu cărță tu alu până în 380. Prota istorii din Toagăhita etei a 18, când Franța adră un agenții din Burlachi tu a Minciu. În burlile armânii zduțea Marsilia, Vineții, Triest, Viena, Moscova și Alexandria. Ștuti că răvli ți purta esta prămatii, bagă hambură ali frânții, tufunia ali agenției frânțească de Aminciu. Nu știu de esse fata care va scântătora foaclo. Am asigură onoară tubană, lipsește sneagă Aminciu. Ucli se scutora pe scena primăvera armenilor, pe Florii Gârțu. Bună ziua, Geneva Fly!
Haristo Florin. Spiridon Socolis, în 1861, dus amici ta să tripsească oamenii de foară. Cu toate că bărbații zburau toți gărțești, el a avut ananghi să păltească un translator, piața că nu putea să găsească aici, cu muierile, șcilimenii, pândizații care zburau mașa românești și nu știu gărțești aici. După aia, el a găsit un articol de experiența de acolo. Îi știm de multul și sunt Cafian de adun cu noi, Cristi Stavre, Nicul de Gramenii de adun cu Parea Șopatlo. Formulare, bine v-am luat. Lucrare bine amor, ți-am lipit balcone, din vizuri și minimor, un mușat de viciune. Azi ne închine pe-a noi, faze și-altă oară. Vana este la ei să va, ca numale de taghina. Vana este la ei să va, ca numale de taghina. Ascultați părinții moi, zvățăneți adesle. Mama este la ei se va, ca numale de taghina. Mama este la ei se va, ca numale de taghina. Și tata omul cu lumii cât băiață, unească de scriburi, nu s-a roșuneasă. Mama este la ei se va, ca brumale de taghina. Mama este la ei se va, ca brumale de taghina. Lucrai vidența amor, ți-am lipit balcone, din vizuri și minori, un moșat de igione. Bana este la ei se va, ca brumale de taghina. Bana este la ei se va, ca brumale de taghina. Ura cirea și coaptă, ți-mă tare facă. Ura mochea tăi ca
Sonofonea. Rădeasă. N-am ținut. Da. Hai să o pâine. Și un comandă de caș. Eu l-am dat, mă, să respectat. Ți bani, mă, lumea închisește. Închis. Nu vrea să ți Alea, cheia teată, știi voi nasia mea, când somnul mi-e doare și plânge inima. Nu pot noaptea să-i dorm, când somnul mi ia, la tine mi-nduiesc, la mușuteața ta. De unde dormată, mă duc lângă mine, de-a-teată-i multul greu. Aleară ghirea teată, știi voi pasia mea, când sufletul mi-e doare, îi plânzi inima. Nu pot noaptea să-i dorm, când somnul mi ia, la tine mi-ndoiesc, la mușoteața ta. Aștept un războr de bolsime ardi, du-te-ți când mai mor. Alea plângilea pleacă, știi voi grația mea, că sufletul mi-e doare și plânge inima. Nu pot noaptea să-i dorm, că somnul mi ia, la tine mi-nduiesc, la mușuteața ta. Simt suportul de-a treabă voi scrive, când ne-am luat în ghetto, primindu-i arișel, cu mintea zurnisită, de voci de dorul tău. Mă duc lângă mine, le-a peată-i multul greu, aleargă-le-a peată, știi voi pasia mea, că sufletul mi-e doare și plânge inima. Nu pot noaptea să-i dorm, când somnul mi ia, la tine mi-ndoiesc, la mușuteața ta. Aleargă-le-a peată, știi voi pasia mea, când sufletul mi-e doare și plânge inima. Nu pot noaptea să-i dorm, când somnul mi ia, la tine mi-ndoiesc, la mușuteața ta. Aristo molto, arrivate in servo. Aristo molto, Cristi Sabre, Nicu Grameni și Maria Ciopando. Arăți dar mănește de vârchiu, armânii ștearea noastră n-ai mai scumpă. Și lipsește să adrăm tuții putem, ca să-i ținem ei, tu mă dua cilimeinilor și a oamenilor. Nici tinerii lipsește să vă ajutați să sfântească cât e ștearea de axia artiștii de la stripă pâini. Ta să o găsească și să o da și mai largul cât alante bârnuri. Fata care se alină doar pe scenă, nu are adeților și a limbii armânișță de la Manaie, care tot aș niscânți ani până stăseam șata radă primăvera armenilor.
Amintă trofeul Nica Lândărușii și va sadară și căi pe Altăneaști și Minduescu că va să arătăm toți. Raina Murga. Bună ziua, bruțari mâini! Ești Raina Murga și azi fac a doua oară stand-up comedy pe în scenă. Așa că am nădea că o să ne ajutați. Bine? Știți că tu chirolul din ora, toate lucrurile pe care le vrem, le aflăm pe internet. Mai mult, până ștatii o află pe mami pe internet. Așa că și mine avțăi care în website-ul care poți să afli ficiori, feti, țăiananghi. Și mine, fată nu voi, nu ești dreptare. Hai să ne facem profilul. De câți ani ești? Zic am 11 ani mai prochi. Așa că am 11 lingheți. Zănatea? Ia tu-l veterinar. Ții limbi, știu. Păi îți văzesc. Zboresc multe limbi xenii. Zboresc franceze mult ghini. Oui, parce que dada mea știa oile tu Paris sunt du Eiffel. Și mă dau cu cași de oi și cu dală. Zboresc angliștii, of course, cu papu, totna, beam ceaia de la zarea simții de adun. What else? Zboresc germaniștii, naturii, că este scolii de germani. Păi zic tu, universității germani, am 11 inghiți, nu este scolii. Zboresc ca greții, melene Raina, ma nu te șchini la nenia. Așa-ți greți aici, cum ți-o numa, poselene, melene Raina. Zboresc ca mucanic, până mă atu rumanii. Foarte bine! Zboresc ca italienii. Ciao, bella! Cum măcăm noi ghella? Plită cu tomati și cu griză. Se cheamă Margherita. Ți alti hăi am. Știu și scânt. Maestro, muzica! This one
Twice avea o varăzi? Cântai bine, nu? Așa... Hai să ne turăm la profil. Și ajungi cu a hântihări, că de-apoi nu-s mic aftăvăr. Că o să zică că ești maminti mele din naș. Știți, fac mini profilitora. S-ar mâni mărtată. Știi voi un Johnny? Da! Ți schibă? Schibă ai mân! Bravo! Ți schibă să facă? Măcari, sushi ne arăsește a mea, că m-am mult decât tuti. Ți sculee să aibă? Că este Harvard, Stanford, Cambridge, Yale. Aici sunt bune. Cum să aibă ochii? Mașfradă. Cum să aibă perul? Să aibă. Așa, tu cât kilos faci proximia? Oh, come on! Tu 3 meși? Mami nevădora! Oh, lele, dado, Hristonul și Maria, doi de adun, chirându-și cu website-ul aici. Haristo Raina. Seara Ficiuramiei de Chira Iorgoveanu Manțu. Tahinami deșteptam, tutămea și hâriei. Treceam pragul la staniei și mi-așteptau chicul de roau. Ține-mi vărgheau subțările cicioare și mâinile și gușa-ți în alta. Alăgam niheamă și dănăseam. Nănăpârtică cu capul chisatul de cărliban al pap. Nu mi-a spărea, puterea îi îndădea. Și dapă alargul a umbra lui. Mi-nduiam că dormiță, dănseatul copia noastră, răită. Inea cu căldările greale de lapte, câinii, capul aplicat, lumutreau. Tu mână ținea necumată de cașu, ce zbulțul de mală mă-i părea. Și dapă descurmarea de dinainte de somnul, când mă chiream pe căile Balcanilor, bătute de iernă.
toani mușați. Azi, cât de largul de 100 kilo, mi-întreb, cum te putuși nu fugă ca în zuu de la stanii și cum nu vrut vedă luiile și creiurile căsăbălului la marginea eu și avea băgată stanii. Ficiurame de Chira Iorgoveanu Manțu. Un foc ținut să stinzi, tu inima în se aprease, de mulți ani, de când cu paplu mutranțerlu, de ziua ți duchii că mâna insitease, lumachea ta s-o pleacă, ta spoas hârsească merlu. De când o hrâneam ei, de mâna indifitică, și tu fruntea oilor stele, de simi vreau să aprind-o, de când o din năpârtiți și de luci nu-mi aveam frete, că paplu înzățea zărcada mea de pindu. Ma azi nu aflu lemne, ca n-are de focul, pădurile sunt mult o largu și stelele s-o scumte. O, ficiuramea mea, de mult îți chirui locul și a tale zile mușate, de mult sunt tu plânte.
Pareia de mici jucători cu Mieraki salinară pe scenă. Muito lucru și ca băiații hăți de întrețeari. Ama când le adari cu Mieraki și cu multă vreari, adesli ceva nu este zori. N-ai mai gini a scoaserul tu Bigdani a este lucru ficioriții de la Asociația Culturală Românească, ursiste Cristian Jiru, care
adună de împreună, ta să întreagă jocurile armănești și să ducă mai largul adesea noastră. Prin aceste jocuri, soțata armânească agață celimenii, o parte mult din simasii din folclorul nostru. Picioriții lipsește să duchească și să achităsească mușuteața jocului armânescu, prin care îl joacă să fie armânește, cu multă doare și cu mare mirare. Ei jocul este o numșată a putii ca să cunoască arta și cultura armânească. Dăm pălienic ca onoare de ghinte jucători de Cristian Giru. Portul armănescu are o nămușutață Horia, de care îl trește și simfun că arăția păpâilor vor duțearea mai alară. Cade lihea ișer, hirlii cu sute fânărescu, haraua, giuneamea, icăjalea. Cristiana poartă și a stranii armânești să cupii fanii, an de an la primăvara armenilor. Tinoiață Cristiana Roșca. Bună ziua! Haristo Cristiana Roșca. Nascând identitatea, vrerea tramușuteață, bunătate, aplicarea de oaspeți, umenia, strâxarea, acții morale de amitate, pihotea a chirurgului prin lucruri neargumentate, ca ai moși arătate,
Când dulat din toaltul chiro, arăți de armonești sunt unica parte tipan armenilor. Din sfinte adeți, vechi, băneață și ață. Noi tema vadocem de minti feltim šet. Tu itoriatriță, amază, artistă. Elisa Scupra. Bună ziua!
oara Cristianei Roșcas, în primul punct de drum. Haristo Cristiana, Haristo Elisa. S-a zburând tora din Naima Magică Săbă, Țilavura Armânii tu Balcani, Moscopole, Alzar Binușii, Tuanlu, în 1889, Andamarnia învățat german Gustav Weinmann, ajunse acolo, erau tu cicioare mica 20 de buseți. Naima Vega strâvinerea, adrată Tuanlu, în 1650, fură, profit Chirolul Țilavura Armânii tu Balcani. Tot nasciuto de adun cu noi, Dani Penci, de adun cu Paria, Steva Livreari. Bună seara, Chivacăm!
spui ultimă de dată, în oară cu nici armată. Oară-i ultimă de dată, în oară cu nici armată. Oare la așa jucători? Ministero! Sus-ă! Și-ți sparție din biche mare, calmă-lor chiar. Joacă-te-a timid, năgătășorii, să nimeni ar mâne, minte tot minte. Joacă-te-a timid, năgătășorii, să nimeni ar mâne, minte tot minte. Minte, hai! Să-mi voaste doară, timpa pic când pic nu moare, și-ar mândură chiar. Voi ar mâine ca luară, soagără și să-mi voaste doară, timpa pic când pic nu moare, și-ar mândură chiar. Joacă-te-a timid, năcărtășorii, să nimic dar mâne, minte tot minte. Joacă-te-a timid, năcărtășorii, să nimic dar mâne,
Miticul Nicolas. Haide, Nicolas.
Cristiana noastră bană, Nățeară Hristusită moi, Lasată la icoană. Nățeară Hristusită moi, Lasată la icoană. Să-și învățocă Apliele domnița de mor Când să-și învățocă Avem o surpriză, ia-ți Haideți să vedem acum cine a intervenit. Cine a mai dansat cu Ștefan Iosean. Neamoră papore bun Fortuna pe scâneaște Din toamna tău ne-abrută Minte rânzăzaște Din toamna tău ne-abrută Minte rânzăzaște. Aplauze pentru Ștefan. Haide pentru Ștefan. Arată ce poți. Lasă-te rândezi. Haide, hai. Sus. Haide. Ceva grăsă. Iau. Bravo. Bravo, Ștefan. Trec o dată la mea pentru Ștefan. Să-și învățocă Apliele domnițane Să-și învățocă. Mulțumim! Haristo Pania Steaua Livrarei. Toapăchita anilor 80, niscând pe tineri cu inima deschisă, apă fuisură să aducă mai largul iștearea cântecului armonesc. Apă hirisa dar andrizările în casa al Stelică Bușu. Viței noi erau aici hărziți, de aceea că se adunau și cântau cafițu, tutuțua. Maia al Stelică era de preună ninga ei când o adrau andrizări. Aici să tineri ambițară multe cântini armonești vechi de la ea. Și anul 1982, ea li băgă numai gramostea. Anul ăstui, an la țării ieșiră Tomigdanii cu parei de cântiți armonești. Tu parei erau frații Costel și Stelică Damov, la chitară și poați, Nicu Caceauna la org, George Chiosea, îl știm toți cu pârnaia de ciocolată, la tâmpână, și Stelică Bușu ți cântă cu multă doară, cu boațea și armonica. Tută este a spun că de adun mușudața adeslor de vârchiro și avrearii de iștearii ține o lăsară cu pâinii a noștri pe care avem borgi, suduțem și noi malargă. Parea gramoste să adună iar ati noi la primăvara mâinilor, după 18 inghiți de ani. Îi cresim pe scenă, scântă și snăcărsească. Îți dăm pălile, te o n-ai mai văzută parea gramoste. Noi provenim din formația Gramoste, parțial, care am putea să ne denumim azi Kilogramoste, că acumulăm numai și experiență și 2 kg în plus.
orchestra de ază, nici nu știam că va să adună, ci cu coadă, ază tahinat, zic, băi, e în formă, hai să ne adunăm. Și ne adunăm, Pigabi, auații cu Nailu, e ghinis Nai, dar ghinis Sai. Ază Nai. Gabi este o descoperire interesantă și cred că va să mai colaborăm cu el. Ne aflăm ază Tahina. Deci, trupa putem să o denumim ază din Cali. Că din Cali ne aflăm. Ci cu coadă, iasă în formă maximă. Dați părmile de el. Stărică Bușu. Ne aflăm într-un turneu azi Tahina, eram la Paris, Londra, Atena, tot azi Tahina, străzile de pe lângă Calea Victoriei. Și, bineînțeles, cu noi este și George Chiose, Șocolat, toată lumea îl cunoaște. Noi, azi, tora seara, vrem să cântăm folclorul vechi, autentic, acel pe care îl învățăm, acel era din noi dicționarul de limba românească. Și vrem, după protul cântec, să adrăm un dialog cu sala, să cântăm cu toți de adună. Și cu coadă folclor. Tahina, agale oile shalina, agale oile shalina,
măgole la dat, trei copii de stearpe. Trei copii de stearpe, 7 picurare. Trei copii de stearpe, 7 picurare. 7 picurare la dato cu mirința dară. 7 picurare la dato cu mirința dară. Ei la ispăgară, andasi scolară. Ei la ispăgară, mulitule aflară. Lele moi moșa de la puti la ișbaie. Lele moi moșa de la puti la ișbaie. Pimăgulea natu, natu pimăgule. Pimăgulea natu, natu pimăgule. Natu pimăgule le-a dat, 3 copii de spearpe. Natu pimăgule le-a dat, 3 copii de spearpe. A să dăm o experiență, ma nu e experiență. Așa ți cânta Armânie din Daima. Armânie când cânta nu avea scenă. Cântau toți. Și tot vrem voi și scena și noi zbâtem părnile. De-apoi noi zim scena și voi zbâteți părnile. Strofă, refren. Azi cântăm un cântec care toți lipsește să o știi. Feată, la feată. Ți-mi pica și băda. Feată la feată, titica și măta. Feată la feată, titica și măta. Măi gosiță-i cabină, față de trandafiră. Ochiul mai bine la tine, din la domniță sâină. Funcționează! Pui,
Care astăzi acasă, puii-lăi, puii-lăi, care astăzi acasă, puii-lăi, care astăzi acasă, strigă și-ale tale, puii-lăi, care astăzi acasă, strigă și-ale tale. Puii-lăi, puii-lăi, când mi-i susio, puii-lăi, puii-lăi, când mi-i susio, puii-lăi, când mi-i susio, pune fata-r mână. Puii-lăi, când mi-i susio, pune fata-r mână. Puii-lăi, puii-lăi, pune fata-r mână. Puii-lăi, puii-lăi, pune fata-r mână. Puii-lăi, pune fata-r mână, o postane lungă. Puii-lăi, pune fata-r mână, o postane lungă. Puii-lăi, pui, cu fustanea lungă, puii-lăi, pui, cu fustanea lungă, puii-lăi, cu fustanea lungă, lungă pândicare. Puii-lăi, cu fustanea lungă, lungă pândicare. Caniții strângul puișor, plângea măratul a lui Raimon. Eu sunt cu copilii dior, copii cu raierători. Eu sunt cu șația din ei, eu sunt cu șația din ei. Purii spun că tu se spun, voi mormâl să ia vedea-dur. Voi la iar măi cât estimați, îi crezi omii să sar. Eu sunt o copilii diori, copii cu rai dănători. Eu sunt o șanția din ei, eu sunt o șanția din ei. Acum spun ce spun, un morm să-i vedea lui. Voi rămân exprimați, eu îi cresc, omii să sar. Eu sunt o copilii de ori, eu sunt cu 6 ani a ei. Eu sunt o copilii de ori, eu sunt cu 6 ani a ei. Toată lumea! Eu sunt o copilii de ori, cu figurare de ori. Eu sunt cu 6 ani a ei. Eu sunt cu 6 ani a ei. Eu sunt o copilii de ori, eu sunt cu 6 ani a ei. Eu sunt o copilii de ori, eu sunt cu 6 ani a ei.
nu-i dificil. Tora vă studii. Sănătate și Paște curios. Ei iubesc făcă plictisirea, am anumit zilici. Mai iau. Haristo, gică coadă. Haristo. Haristo Paria Gramoste. Le Hristosim ca onoare a sponsorului noștri care îndupără estul spectacol, Oglinda Magică, Cofetăria Paradis, Restaurant Garlic și Tachetoșa. Le Hristosim că sunt bucate în Ganoia. Cum trebuie chirolul? Agenți sunt plictisitul. Minteți plictisim, voi să vă dau ația de țoane permit. Toate lucrurile ți le zăsim sunt o istorie. Lipsește să cunoștem și să o învețăm. Tot altul chirolul ăstu avem un parei de tineri armâni care au agântat ca lucrurile este să nu schiar. Maxus, să le învețăm. Îi călisesc cu tora pe scenă pe tu, soția mei, de la parea CTRM. Stămpările de Cristi Jiru și de Tatiana Bușduveanu, care ei alăxir parea de joc Filisterlu. Și toți jucătorii de la parea Filisterlu, nu știți câte secreți și-ați capizul la suțatul și am întreg jocuri de armânești și coreografii pe care le vizutează. Cristi Andreea Psiș parea de Ficiuriți, de album cu Iulia Constantin și Nati Gicu. Tania Casiu, Tania Papacu, Ștefania Bacale, Andraxi Grafica, Lena, Cristina Vajdechi, Iulia, Maria și prezidenta CTRM, Tania Bacale. Dăm păliei tare de ei, fără ei și fără voi, acest eventul nu s-a drat. Vă Hristosim! Vă Hristosim că veniți și vă așteptăm tot. Vă urăm Paște ferios, primăvară înșeată și să-i vedem cu ghinii și mersul țiazină la Zoar Măilor și în toamnă la Nica Lândărușii. Bine, făi Maria Gheorghe. Bine, făi George Stăpă și vă Hristosim. Intis binisim că lăsesc cu toți cântătorii să rămână corul 3 dipli și jucăm cu toți. Dora vă călisim și voi toți la cor armânesc. Acum ați venit cuși mari, cu țarmâi convicteri mari. Acum ați venit cuși mari, cu țarmâi convicteri mari. Mai distracție la muzică. Toți asoară, toți mărită, ele soi liniștită. Toți asoară, toți mărită.
de viață nouă.
după zilele să iubirea, Dorea copilea ta mea, că după zilele să iubirea. Moja se